Și bine v-am regăsit la un nou episod de Linebox. În acest episod, nu știu, vom face mai multe trofee și acum de început vreau să-l fac pe Colt la rang 35. Hai că revin după ce mai fac niște chestii. Hai că am revenit și tot nu merge, se dau? Stai că revin. Bun, am revenit și hai să ducem pe Colt la rang 35, primul nostru rang 35 de pe acest cont minunistic. Revin când îl fac la 30. Și Colt este făcut rang 35. Haideți să o luăm pe Nita și să o facem rang 30. Revin când o fac pe Nita rang 30. Și am făcut-o și pe Nita la rang 30. Yeah! Acum o voi face pe Bull la rang, nu știu, tot 30. Haideți. Și am făcut rang 30 și 5.000 de trofee. Și deschidem și un Stradrom Mythic care ne pică 250 de credite, dar noi nu avem cum să le luăm. Așa că acum o să-l avem pe Brock de dus în high rang 25. Am făcut rang 25 și pe Brock. Acum este el primul, tot 25 îl facem. Am făcut și pe el primul, rang 25, acum îl vom face pe Barley 20. Revin când îl fac 20. Am făcut rang 20 pe Barley, așa că facem rang 25 pe Poco. Dacă îl facem un pic mai bine, uite așa și hai să revin să-l fac rang 25. Am revenit, l-am făcut pe Poco, tire rang 35, dar o să avem, așa că pe Jesse o facem rang 30. Revin când o fac rang 30. Am revenit, am făcut-o și pe Jesse rang 30, acum vreau să facem pe Dynamite. Tot pe Dynamite îl facem rang 35. Am făcut și 10.000 de trofee, revenim când facem rang 35 pe Dynamite. Am făcut rang 35 și pe Dynamite, acum vom face rang 15 pe Tic, pentru că Tic e mai greu de făcut. L-am făcut și pe Tic, tier 15 și facem tot tier 15 și pe Obit. L-am făcut și pe Obit rang 15, facem rang 30 pe Rico. Am făcut tier 30 și pe Rico, facem 25 pe Daryl. Am făcut rang 25 pe Daryl. Am să facem pe Penny doar rang 20. Și hai că facem după ce face rang 20. Voi reveni după ce fac rang 20. Făcut rang 20 pe Penny. Acum hai să facem pe Carl 25. Pe Carl. Revin că fac 25. Am făcut chiar tier 26, iar acum îl vom face tier 20 pe Gaz și voi reveni când îl facem tier 20. Am făcut rang 20 și pe Gaz și ăsta va fi ultimul brawler. Și cam atât a fost și acest episod de Linebox. O să ne vedem data viitoare la un nou episod. Aici văd că nu mi s-au încărcat trofeele. O să ne vedem la un nou episod și ne vedem data viitoare. Pa, pa!